Salut, prieteni! Astăzi discutăm despre Porsche Macan, generația 1. În general, compania Porsche inițial au recurs la mașini sport și de cursă auto. În ultima vreme, tot mai des în Moldova se întâlnesc variantele SUV, Cayenne, spre exemplu, crossoveri și așa mai departe. Multă lume le iubește, dar puțini care știu despre problemele care sunt întâlnite și dacă merită prețul care este astăzi pe second hand. Am plecat! Aceste automobile au fost lansate în 4 variații, prima fiind cu motorizare de 2.0 pe benzină, a doua varianta T, care au avut motoare cât de 2.0 benzină atât și varianta de 2.9. În varianta Sport s-au întâlnit motoare de 3.0 cât pe motorină atât și pe benzină, iar în varianta GTS motor de 3.6 V6 cu 440 de cai. Într-adevăr, această mașinuță poate să fie destul de rapidă și ține de motorul de 2.0 cu 252 de cai, este foarte fiabil. Nu întâlnește mari defecțiuni, în schimb, sistemul de răcire, într-adevăr, are foarte des probleme. Foarte mulți proprietari care au avut aceste automobile s-au expus și ține de această temă și mai exact. Radiatorul, la turații foarte mari, nu reușește să răcească motorul, dând faptului că motorizarea acestuia are o presiune de circa 4 bari când vorbim despre un launch start sau când vorbim despre o accelerare foarte rapidă. Ca să schimbi radiatorul este destul de scump, prețurile la întreținere asemenea automobil este destul de înalte. Când vorbim de cât de practic este partea de sub capot acestui automobil, vreau să accentuez faptul că rezervorul de apă pentru parbriz este situat în acel colț și este destul de dificil de a turna acolo apă. Chiar dacă automobilul este predestinat cât pentru domni, atât și pentru domnișoare, pentru cineva asta ar fi o problemă. În rest, putem menționa doar faptul că capotul are o formă mai neobișnuită. După cât puteți observa, farurile sunt tăiate din capotă. Și asta, într-adevăr, îi dă un design care nu-l mai vezi la oricare alt automobil. Ia că te uiți tu la Porsche în spate. El e frumos. Da, farurile astea stilate, da, tobă dublă, ai senzația că o mașină sport. Da, el poate să meargă repede. Dar când m-am apropiat prima oară să deschid portbagajul, mi-a dat o întrebare. Cum el se deschide? M-am deprins de faptul că trebuie să trag de un mâner, poate trebuie să dau din picior, să apăs un buton. Vă las pe voi 2 secunde să vă uitați și să-mi spuneți în comentarii cum se deschide portbagajul la un Porsche Macan. Iar până atunci, eu, repijorul, o să vă arăt. Butonul care permite deschiderea portbagajului este situat pe ștergător. Într-adevăr, o decizie destul de inteligentă și ține de Porsche. Și cu asta chiar vreau să-i laud. Dar când merge vorba de portbagaj și exact de spațiul de aici, care constituie 500 de litri, pentru un crossover ar fi mult, iar pentru un SUV ar fi puțin. Chiar dacă automobilul se află în categoria de SUV, oricum spațiul este relativ mic. Aici s-au poziționat 2 becuri pentru lumină. Da, aici lumină este, cu siguranță nu o să aveți probleme. Spațiul ascuns a portbagajului conține o roată de rezervă de culoare roșie, stil, cu siguranță, Porsche, posibil că s-o gândiți și la asta. Avem un cric și nu mai mult de atât. O priză situată în lateral de 12 V și prelată această dură, care de obicei proprietarii nu întâlnesc nicio problemă cu dânsa. O problemă foarte des întâlnită la primele generații de Porsche Macan și Porsche Cayenne sunt farurile. Ele transpiră destul de repede, după 100.000 devin mat și nu se mai vede lumina la fel de bine. La Cayenne a fost problemă că se furau aceste faruri destul de ușor, dar prețul farurilor cât la Macan, atât și la Cayenne sunt scumpi și noi și pe second hand. Cu asta, într-adevăr, este o problemă. Dacă vorbim despre partea laterală a automobilului și mai exact aici, asupra roții, putem observa că această arcă nu este, ca de obicei la toate mașinile, pe toată suprafața. Este doar în jumătate. Din simplu motiv că capotul este mare, Porsche a decis să facă piesa asta mai mică. Dar, în caz de accident, pe piesa asta se cheltuie mai mult decât pe capotă. Deși, pentru că e Porsche, pentru că e forma asta. Nu mai mult de atât.
toate automobilele își creează designul datorită la jante. Porsche s-a gândit la acest compartiment și cu siguranță a folosit niște jante stilate, culoare argintie, raza de 20, într-adevăr arată așa un pic de agresivitate și sport. Când ne uităm la ușă, putem observa că ea nu acoperă totalmente pragurile. Asta se observă iată aici. Și pe timp de ploaie sau pe timp de glod, cu siguranță s-ar putea să te murdărești când te urci în automobil. Cam asta e tot ce ține de partea laterală. Hai înăuntru să arăt ceva care nu ai mai văzut nicăieri pe internet. Cheia. Forma unui automobil plus logo-ul Porsche. Suntem deprinși că de fiecare dată când trebuie să băgăm cheia în lăcată, este pe partea dreaptă. Porsche la acest compartiment diferă destul de mult și aici trebuie să o pui în partea stângă. Diferit? Cu siguranță da. Când te urci într-un Porsche Macan, prima chestie la care atrage atenție este ceasul de pe bord. Într-adevăr e cu stil, e frumos, e clasic și asta dă de înțeles că tu te afli într-un Porsche. Evident că designul este destul de inovativ, e frumos, volanul e stilat, e varianta sport, cu padele pe volan. Dotările care le are această mașină cu siguranță sunt multe și nu o să vorbim astăzi despre toate. Vreau să discutăm un pic despre faptul că noi am găsit cartea de la Porsche oficial, am citit un pic prin ea și am aflat că Porsche, pe garanție, nu-ți permite să schimbi prea multe piese. Dacă vorbim de suspensie, rulmenții nu poți să-i schimbi pe garanție. Tuburile, că e de ulei, că e apă, nu le poți schimba pe garanție. Ele se consideră obiecte care se schimbă de la un kilometraj la altul. Și multe alte chestii care nu-ți permite garanția, asta ar fi un minus totuși pentru modelele de Porsche. Astăzi, fiind în Republica Moldova, mergând să-ți cumperi Porsche, trebuie să dai de înțeles că tu totuși ai să mai ai de investit în acest automobil. Cu toate acestea, și ținând tapiserie, avem alcantara în combinație cu piele, aici este piele moale, într-adevăr calitatea materialelor este înaltă. Că dacă vorbim acum despre cât de practic toată treaba asta, pentru fiecare ar fi diferit. Eu, având 1,80 m, stau destul de confortabil aici, chiar dacă poate pe alocuri aș dori un pic mai mult spațiu. În rest, nu pot să spun că designul este urât, într-adevăr e frumos, calitatea este bună. Pe volan avem comenzi, aici sunt două roticele care îți permite să dai volum mai tare sau să schimbi stațiile radio. Da, la atingere mie mi se pare totuși poate ar fi un plastic mai ieftin, dar asta n-ar fi o problemă. Asta e tot, mergem la drum, acolo vă povestesc mai multe. Interiorul la mers cu siguranță o să vă uimească cu multe chestii interesante. Începând de la multimedia. Da, designul este un pic deja învechit. Chiar și așa el arată destul de ceva de business class, mai bine spus. Cutie automatizată, PDK. Da, este o cutie mai rar întâlnită, dar este destul de puternică, luând în vedere că e și 252 de cai, ea este în 7 trepte. Datorită acestuia se efectuează multe manevre, cum ar veni de accelerare sau de depășire, destul de ușor. El are un pic de reținere, sau mai exact, întârziere de reacție. Când apeși pedala de accelerare, parcă ai senzația că o leacă întârzi. Dar asta e ceva normal, pentru că PDK-ul au fost primele cutii puse la Porsche. Da, ele încă să fac update-uri în variantele mai noi de Porsche, în a doua, a treia generație, deja este altceva. Cel puțin în facelift, deja cutia se comportă mult mai bine. Chiar și în așa variantă cum este acum, luând în vedere că avem aici lounge, o să prezentăm cum se comportă lounge un pic mai târziu, cutia într-adevăr își face treaba bine. Da, la start, când te pornești de pe loc, te aruncă în spetează, dar asta e doar la start. Mai târziu, dinamica un pic se pierde, după 40 la oră deja își revine la loc. Când vorbim de cum e să mergi într-o asemenea automobil, luând în vedere că el se clasifică ca SUV, nu ca crossover. Da, el are concurență, X3, care nu se consideră SUV, dar se consideră crossover, are Q5, Jaguarul, spre exemplu. Dar e foarte straniu gândit, pentru că luând în vedere că e 4x4,
tracțiune integrală, el oricum ai senzația că e crossover, totuși el nu e aproape de SUV. E un pic mai dur, la deznivelările de drum simți cam tot ce se întâmplă. El o leacă la aruncă, el sare destul de mult. S-ar putea să fie senzația asta confuză din cauza cauciucurilor, dar asta e partea a doua. În schimb, el nu se comportă ca o mașină mare care, știi, ca un vapor de ăsta care nu poți să-l manevrezi, ba dimpotrivă. Se manevrează el destul de bine și ascultă volanul tot perfect. Dar anume când mergem la viteză mici, când ne pornim deja la o viteză de peste 70-80 la oră, deja sunt și problemele, pentru că acolo ai senzația că amuș poți să o scapi din mâini, pentru că având în vedere că are o leacă de putere, o accelerezi o leacă mai tare și începe tătă să fugă. Dar și ține de display și navigația bordul acesta din mijloc. Într-adevăr, butoane sunt multe, cât jos, atât și sus. Ele sunt diverse. Din punctul meu de vedere, nu sunt practice. Din simplu fapt că, spre exemplu, clima, fiind bizonală, eu nu pot să o reglez doar dintr-o poziție. Este nevoie să ating și partea pasagerului și de fiecare dată sărind peste schimbător întâmpin careva probleme. Iată acum noi mergem pe o bucată de drum mai rea și, sincer, am crezut că Porsche o să fie mai moale, dar el este destul de dur. Chiar și izolarea fonică. Eu nu pot să-i dau o notă 10, el nu e super bun, dar să spunem că pe un 7, greu un 8, totuși este. Nu auzi chiar tot ce se întâmplă în exterior, dar totuși sunete există. Și e destul de dur. Iată, nu știu dacă se vede asta pe cameră, dar eu cel puțin sar în stânga, în dreapta ca o minge. Și eu consider că ar trebui să fie cu mult mai moale. Iată, schimbătorul, în schimb, chiar dacă este mare, ca design e destul de frumușel, eu îl văd pe dânsul destul de practic, dar din nou, când vreau să testez aici ceva, o opțiune, trebuie să sar peste dânsul în jurul lui să îmblu așa. Când te urci, de exemplu, cu un telefon și vrei undeva să-l pui, din nou spațiul nu prea este disponibil pentru acesta. Noi nu avem încărcare wireless și toate chestiile astea mai inovative. În schimb, avem CarPlay, care se poate conecta prin cablu, nu este varianta de Bluetooth. Tot aici s-a poziționat la noi un CD changer și cu două intrări de carduri SD. Acum mai rar întâlnești asemenea dotări. Dar în 2016, când s-a produs această mașină, deja dotarea asta era destul de importantă. Chiar dacă harta îți apare cât pe multimedia, atât și în bord, el este reprezentat aici în partea dreaptă, el este foarte comod. Cred că aș prefera să fie și o proiecție. Consider că la un asemenea automobil de clasă premium, cu așa un preț scump, s-ar potrivi foarte bine o proiecție acolo. Dacă să vorbim de o mică dotare care, spre exemplu, eu la mașinile de clasa lui asemănătoare, adică la X3 și Q5, nu prea am întâlnit-o. Aici, multimedia are un senzor care, când, spre exemplu, apropii mâna de display, îți pornesc careva opțiuni. Spre exemplu, prezint acum. După câte observați, pe display nu se vede nimic decât mapa. Apropii mâna, deja au apărut careva butoane care pot să le testez. Ecranul, adică display-ul, este touch, nu e doar pe butoane, da, sunt și aici câteva butoane analogice, dar în mare parte este touch. Se comportă el destul de rapid, merge destul de bine, nu prea întârzie. Asta e de laudă, chiar dacă automobilul deja are 8 ani de zile, iată display-ul, chiar ne bucur foarte mult cu funcționalitatea lui. O să vorbim un pic despre consum. Cartea tehnică a acestui automobil ne spune de faptul că în oraș acest automobil ar consuma între 10-11 litri, iar în exterior, adică la drum lung, ar consuma aproximativ 8-9 litri. În realitate, acest consum este un pic mai mare. Cum ar veni, la drum lung ar fi un consum de circa 9-10 litri, iar în oraș 10, chiar poate și 12, în dependență în ce regim o să mergeți.
La capitolul viteză poate, are putere îndeajuns. Mașina cântărește aproximativ 1 tonă 700. E greușoară, într-adevăr. Dar și firesc așa să fie. Chiar și cu așa greutate, el reușește să-ți dea senzații tare. Și ține de compartimentul consumabile. Cât costă pe tine azi să te duci să schimbi, spre exemplu, plăcuțele de frână sau cât ar costa să schimbi azi uleiul. Da, prețurile sunt cam ridicate. Un schimb de ulei în mediu la motorizarea aceasta de 2.0 a să vă coste aproximativ între 2500 și 3000 de lei din Republica Moldova. E evident că în extern, adică dacă e România, că e Ucraina, că e Europa, prețurile diferă. Dar chiar și așa, asta e, pentru acest motor e destul de scump. Și ține de plăcuță și de frână, nu cred că este nevoie să accentuez prețurile care sunt acolo. Că din 200 de euro n-ai să pleci cu siguranță. Adică 200 de euro asta e minim. Și asta trebuie de înțeles atunci când mergi să-ți procuri un Porsche Macan. Dacă, spre exemplu, te-ai gândi concurență. Da, el are concurență. Despre dânsul noi am vorbit mai devreme, dar n-am specificat la ce preț trebuie să te aștepți. Porsche Macan se poate găsi pe piața second hand începând de la 30.000, ajungând până la 37.000. Dacă ne uităm la concurență, să de exemplu X3, poți să-l găsești în 32.000 și poate și de an mai nou, cu motorizare de hibrid, spre exemplu. Q5 tot ar fi în raza aceasta de prețuri între 28-35.000 de euro. Din nou, totul depinde de complectație sau de varianta automobilului care o selectați, dar noi ne-am uitat strict la motoarele de 2.0 pe benzină. Și cumva în segmentul acesta Porsche este cel mai scump. Și într-adevăr, eu cred că el e cel mai scump doar din simplu fapt că sunt materiale de clasă înaltă folosite în interiorul acestuia, designul destul de exclusiv și puterea care ți-o dă el. Despre asta imediat vedem cât a să facă el 0 la 100 în testarea noastră. Pe cartea tehnică este specificat 6 întreg și 7, dacă nu mă greșesc, poate 6 întreg și 9, dar noi o să vedem în regimul său normal cât ar fi valoarea aceasta, în regimul Sport și în regimul Sport Plus, inclusiv și cu lounge. Noi personal suntem extrem de curioși cât o să fie, deoarece noi deja câteva ori am încercat și după senzațiile noastre s-ar putea să fie mai puțin de 6. Vreau să menționez că acest automobil nu a suportat nicio modificare tehnică, deci nu este Stage 1 sau modificări din astea de putere, este complet stock. La momentul actual, având la bord 87.000, automobilul se comportă de parcă ar avea 20 sau 30. Adică eu nu simt că el deja a parcurs atât de mulți kilometri. Deci o să începem testarea 0-100, testăm în 3 regimuri diferite. Asta ar fi regimul standard cum este acum, adică normal, pe urmă trecem în Sport și apoi în Sport Plus. Să vedem și prezintă acest automobil. Deci, regimul normal, 3, 2, 1. Nu știu, după senzații parcă e greușor, așa vreo 7-8 secunde să zic. Nu cred că e mai mult. Acum o să încercăm regimul Sport deja. Apăsăm aici pe buton, ne-a apărut aici Sport. Am plecat. 3, 2, 1. Da, torațele se duc mai mult. E mai repijor deja. 100. Da, aici parcă cred că undeva o secundă s-ar putea și diferență, cu siguranță. Și acum o să încercăm cu Lounge și în varianta Sport Plus, adică în modul Sport Plus. Imediat. Deci am plecat în Lounge. 3. Deci eu cred că să strig atunci când a spornesc. 3, 2, 1. Da, te arunc foarte tare în scaun. 100. E rapid. Da, într-adevăr e rapid. Dar, din nou, în acest regim, cu siguranță consumă automobilul foarte mult combustibil.
Cam astea sunt valorile, acum le vedeți reprezentate pe ecran. Faceți concluzii singuri. Încă o dată reamintesc, pe cartea tehnică este specificat 6,7-6,9 secunde până la 100 de km. Puterea este îndeajuns, calitatea materialelor înaltă, design frumos. Într-adevăr, un automobil care își merită atenția. Astăzi, pe second hand, el variază între 32 și 38.000 de euro, iar prețul care noi considerăm că ar fi rezonabil ar fi 32-35.000 de euro. Scrie-ne părerea ta despre cât ar trebui să coste acest Porsche Macan. Te rog frumos să te abonezi, clopoțelul, distribuie acest videoclip să-l vadă toți prietenii tăi, iar noi te așteptăm data viitoare la un nou auto review. Pa, pa!